Поехали. О, давай. То соуsude. Sudeneke. Ty kraso. Paccherei una rasita. To su veliki sude. Io ho detto che conta. Я уже не человек. Da, vă rog frumos să sună alături de mine. Suntem acum în cliențe de la Gilești Mici, care în anul 2005 a primit în carte de Portogenă ca fiind cele mai... Certificatul de record Guinness. Cartea recordurilor lui Guinness, iată certificat. La moment sunt 1,8 milioane de sticle și toți suntem cele mari de... Dar se păstrează sticle într-o poziție orizontală, puțin cu inclinație în jos, din cauza că dopul trebuie să fie mereu umed. În cazul în care dopul este uscat, devine mult mai mic ca volum și acolo pătrunde oxigenul. Începe procesul microoxidare sau poate fi vinul se oțitește. Respectiv, putem păstra aici vinul de de 30 de ani, roșii până la 50 de ani și desertul până la 100 de ani. Da. Cum dispare? Este un Vermont. Are 24 de plante medicinale plus 4 tipuri de vinuri. La noi este cel mai vechi vin. Se află acolo sus, casa 271, etajul 3, din anul 1973. Au rămas ultimele 24 de sticle, pașaportul se află chiar deasupra pentru ele. Este cel mai scump sticlă din cauza că ajunge prețul până la 1800 de euro. Sau 35 de lei moldovenești. Este cel mai scump din Da. Înainte cât era? 1, 2? Gabi, tamhle nahoře, jo, to stojí 35 000 kron. 35 000 jedna laher. Jedna lahev. Můžu ochutnat? Iată este producția noastră. Můžeš koupit. A fost adus în toamnă timpul lui Gorbaciov. De exemplu, vindem noi, iarăși, păstrarea de mii de tehnologie și așa mai departe. Cred că puteți să încercați. Credeți? Nu, eu cred. Eu sper. Apropo, mitologia greacă de Bacchus puteți să-l cunoașteți ca Dionisie. Pur și simplu, pentru fiecare cultură, deja denumirea este în modul său aleasă. Adică noi ne ducem mai mult după cultura Imperiului Roman, de respectiv aveam Bacchus. Cei care merg după cultura grecilor, mitologia grecilor, o să-l aibă pe Dionisie. Și tot așa mai departe. În cultura scandinavă, uitați-vă cum se numește. Adică fiecare cultură își are propriul său nume. Dar în principiu, da. Da. Asta că nu e... Da, tot Bulgarul este scurt, dar găsesc chiar anume găsesc scoiete care numai mari fac. Da. Și iarăși, adică... Și apropo, pe de preot... Când am fost la Piatra Alba, la Târgu, chiar trebuie să scot pe piatra aceea. Acum deja nu se mai extrage de la Piatra Alba. Nu se extrage, dar era mult. Da, sunt și multe sticle în anul 87-88. Pe lângă faptul că a fost un an foarte puternic din Sărbăciov la putere, s-a început perestroica, s-a mai început dreptul și sub zakon, să luptă Africa împotriva alcoolismului. Așa că lucrători precum ar fi citera de băsari, grătiești, purcare și alții, suntem măsăștoare de universitate, nu și așa păstrare. Doar că eram și noi de a fi pur și simplu distroși. Așa că am făcut pe camera secretă, am fost un pic mai trătăs, am vrut să-mi trecem sistemul, cum să spunem. Acolo mi-a scos foarte multe sticle. Printre ele erau marsală, nectar, utrunieră, san, nejăst și altele. La număr au fost 50.000 de sticle de vin. Vedem? Tiemuri maximum și puteți fixi aici, sunt careva vibrații, sunete, ecouri, dar în rest așa nimic prea mult. Registrează dacă este Dar aici sunt boale deja cu bolici, da? Ele deja au fost pus în vânzare, da? Toate.
Adică când vin degustatori, e toată ячейка asta, toată adică o valorificare și o dă Adică, la... spre exemplu, vin degustatorul și Așa. vine la casa asta. Se arată o sticlă de aici. Ok. Adică, spre exemplu, eu vreau să Da, iau da. pe asta. O deschid, o decantează, o degustă. Dacă dau avizul cumva că putem vinde, ok. Dar de fapt, ei pot să mai facă încă un moment foarte interesant. Să mai am cu o sticlă la fel random. Pentru că mai sunt așa momente, că, spre exemplu, avem așa 697 de sticle, ok, aproape 700 de sticle, una sau două, tot timpul o să fie rele sau stricate. Asta este ceva ok, este o eroare care nu ne putem permite. Dacă să facem raport la numărul de sticle și acolo o sticlă, două, asta nici mai puțin de procent. Vinurile sunt nu bune pentru a fi consumate sau vinuri moarte, cum să spun. Respectiv, de obicei să mai ia încă o sticlă, să ia două, pentru ca să iei două sticle la întâmplare și ambele să merească fie doar bune, fie doar rele, este foarte și foarte rar. Asta e un procent la nu știu cât acolo, printr-un milion, aș spune eu. Respectiv, ca spre exemplu, eu iau sticla asta și văd că este vinul rău. Eu nu știu, poate a fost așa un moment, cred că pentru toate sticlele astea bune pe țara, eu am nimerit. Că s-a întâmplat așa că i-a fost colecția la vânzare, da? Clientul de ce știu, da? Într-adevăr, s-a primit la N-am auzit cazuri de ce. vinuri bune, adică Au venit turiști la mine, chiar erau la tur la mine. Și a început, Tamara, la voi vin așa de rău, așa de stricat. Am făcut de fereastră, unde este rază soare, rază ultraviolete și tot așa mai departe. Și când zici că, ok, dar cât le-ai păstrat așa? Și la mușchiuță mă trântești câte un an de zile. Deci nu știi ce să răspunzi. Sau este alt moment, spre care vă spuneam și la început. Omul, pur și simplu, ia sticla de vin, o deschide, toarnă în pahar și hop, paharul peste cap. Vinde colecții, vin care, ca, așa să vă spun, ok, roșu de milești mici, 1987 anul roade, ca vinul ăsta, era propus și în magazin la vânzare. 2000, anul butelierii. Din 2000 până ziua de azi, 23 de ani, el a stat închis în sticlă. Și normal că acolo o să fie arome de vin și azot. Nu chiar cel mai proaspăt și bune arome. Nu, hai să fim serioși. La ce motiv să spune vinul se decantează, vinul se aerisește, măcar vreo 2-3 ore. Măcar. Spre exemplu, aseară am deschis un codru de colecție din 1987, am avut un eveniment cu niște prieteni, dar tot aveau codrul acela de colecție, aveam și decantor, deși și nu. L-am deschis, l-am decantat vreo 3 ore și el abia de dimineață, am stat după aia pe masă câteva pahare pline cu vin, el abia de dimineață s-a deschis cum trebuie. Da, da. Asta aproape 12 ore. Lui a trebuit ca el să deschidă aromele cum trebuie, în pahar. Și să mai vorbesc de cei care au vinul și îl consumă deodată. Și normal că acolo o să fie aromele de... nu chiar cele mai încântătoare. Și că după aceea vin la noi și spun, dar la voi vin așa e de rău, dar dragul meu, tu nu știi să bei, ce să-ți fac? Savurează, nu trebuie să ieși la peste cap. Nu reușesc să mă întorc. Și când mă uit înapoi, paharul gol, dar așa, și de bun genul. Zic da, bun, bun, e că așa se face. Copilul el se întoarce și... E că așa se face, de asta și vă zic. Sunt turiști, sunt oameni la general care ei se interesează, îi acceptă să fie învățați, îi acceptă să înțeleagă. Ține de 6-7 atmosfere. Cu alte cuvinte, se întâlnesc drojdile cu alcoolul, cu zahărul, se formează bule, după care drojdile mor, se depun sub formă sediment la fundul cisternei. Vinul se filtrează și mai departe mergi în butelieri și deja îl vedem prin magazine. Apăsăm pe butoane și la tipeți să învârtești Și acolo le învârtești cum trebuie și cât trebuie și Dar iarăși, ce viteză trebuie, da? ce viteză, corect, și programează și trebuie să mă scriu unul ca să vezi buton la momentul potrivit și în timpul potrivit. Da, da. Eu stare sceptică în privința la asta. Pentru că atunci când rotești o doamnă sticla, în primul rând ea depune suflet, într-al doilea rând este un alt moment. Dacă ea cumva se greșește cu o sticlă, se strică numai o singură sticlă de vin. În cazul în care în timpul muncii și de procesului, cumva mașina se defectează sau întâlnește greutăți, tot lotul spune la revedere, gata. O dată doar. Doar. Da. Nu. Sticle se învârtesc în fiecare zi, dar partea de jos, împreună cu capacul. Da, înainte se folosea dopurile din plastic. Acum se folosesc dopurile din metal, cum este la fanta, Coca-Cola, doar se pune și după aceea ei sunt mult mai ușor să se elimine.
nu e atât de complicat și nu e de... Puteți să-mi spuneți de ce cauză unele gaze sunt închise cu lacăr? Astea sunt colecțiile private, aparțin cuiva dintre proprietari. Condițiile sunt extrem de Le-au simple. cumpărat ele sau pur și simplu... Au arendat. 500 de euro pe an arenda, Așa. plus 50 de sticle marca Milești Mici, semnați contractul și ca n-a sunteți proprietari cu alții dreptul. Arendaș mai degrabă spus. Am înțeles. Și ei nu au arendat numai gaza Și trebuie și 50 de sticle până acolo la început. Adică casa și mai puțin sticle de 50 nu este posibil. Minimum 50 trebuie să fie. 500 de euro pe an, da? Și aici spun doar Milești Mici. Alte venere nu am acceptat, nu ați producători. Place, da? Termometru. Da, mamă, după asta pizza merge? Pizza. Nu, pizza. Da? Place pizza? Poza. Îi place pizza, tu? Îi place. Vrea pizza. Pizza de care? Margarita? Napoletana? Capricioasă? Da? Care pizza? De care? Sigur că așa. Dar ce am luat o ușă, are 2 Viktore, dajem nákup na pár. Care îți merge, mă? Aici avem cartea care vă spuneam că noi folosim și începătul nostru la porțile centrale, după care pe strada Legotei am ajuns la cascadă, am fost în sala de colecție și ne aflăm acum în sala mare de degustare. Păstrăm o bună parte din spumante în secția 6 și păstrăm vinurile în secția 9 și 10. Haideți să mergem, vă rog frumos, pe toate. Pe mapa. Da, aici avem o altă ușă. Deschidem să o luăm. Da. Haideți să mergem. Dar avem și postul Ștefan cel Mare, carte report original și carte pentru oaspeți. Dacă vreți, vă sunt frumos că ați fost pe la noi. Da, puteți verifica asta și facem mai departe. Микрокиви. Puteți puși pe poză și mergem mai departe. Da, țineți mine. Eu film. Băi.
ще Nu are pașaport. Românească și tot avem românească. N-are un... Vedem și la pași. Nu știu. Dar e stână, au timp. Sau de înapoi. Cât acolo? Pe 3-4 zile veniți. O zi sau două, putem să rămânem numai în Praha. Luăm un hotel, suntem în Praha. 2 zile în Praha, mergem încolo în coași, vedem tot Praha. Bă, eu unii l-am luat pe Mișlic, pe munți și aia. Veniți la mine o zi și acasă. Și goodbye. Faci. În a doua jumătate din iulie sau luna august. Dacă nu e... Eu vreau să termin 7 iulie anul școlar. Eu nu pot termina. Apsalea, dar dacă... Eu calamari unde să pierd? Plătesc pe eu, dar să superi. Oricum la mare, Hai la toamnă, nu-i problemă. nu pot. Da, da, da. Am pun și data acolo. Hai de arghel și-o dat. Ori e de ierdelul la piciat. Nu știu de cartul din... Gabina. Uite,